Lecția 14, partea 1. Să începem lecția cu cuvintele noi. Ascultați și repetați. L'art, Arta, l'artiste, artistul, artista, l'architecture, arhitectura, l'architecte, arhitectul, la peinture, pictura, le peintre, pictorul, le tableau, tabloul, le monument, monumentul, l'église, biserica, la photo, fotografia, le film, filmul, l'acteur, actorul, le pianiste, pianistul. Iată noile cuvinte în propoziții. j'adore l'art moderne. Ador arta modernă. C'est un artiste. Este un artist. Nous admirons l'architecture de Iași. Admirăm arhitectura orașului Iași. Paul veut être architecte. Paul vrea să fie arhitect. Ils viennent au musée de la peinture. Ei merg la muzeul de artă. Ce peintre français est le plus connu. Acest pictor francez este cel mai cunoscut. Elle prend une photo de l'église. Ea face o fotografie cu biserica. Beaucoup de jeunes filles veulent être actrices. Multe fete tinere vor să fie actrițe. Cet acteur est très doué. Acest actor este foarte talentat. Un homme riche achète un tableau de Picasso. Un om bogat cumpără un tablou de Picasso. À Paris, il y a beaucoup de monuments. În Paris sunt multe monumente. Ce pianiste et cette pianiste jouent une sonate de Chopin. Acest pianist și această pianistă cântă la pian o sonată de Chopin. Mes copains regardent un film à la télé. Colegii mei privesc un film la televizor. Completați propozițiile următoare cu cuvintele care lipsesc. Îmi place mult pictura franceză. J'aime bien française. J'aime bien la peinture française. Vizităm Muzeul de Artă Modernă. Nous visitons le musée. Nous visitons le musée d'art moderne. Iată studenții noștri de la arhitectură. Voilà nos étudiants. Voilà nos étudiants en architecture. Un pictor cunoscut vine în România. Connu vient en Roumanie. Un peintre connu vient en Roumanie. În locuința părinților noștri sunt multe tablouri. Dans l'appartement de nous, il y a beaucoup. Dans l'appartement de nos parents, il y a beaucoup de tableaux. Arhitectura acestei biserici este foarte cunoscută și frumoasă. De cette église est très connue et belle. L'architecture de cette église est très connue et belle. Această biserică mică este un monument de artă. Cette petite église, Cette petite église, c'est un monument d'art. În acest film joacă actrițe și actori români. Roumain joue dans ce film.
Des actrices et des acteurs roumains jouent dans ce film. Această pianistă tânără este foarte talentată. Cette jeune pianiste est très douée. Privim fotografiile de la Paris. Nous regardons de Paris. Nous regardons des photos de Paris. În propozițiile anterioare ați întâlnit expresia Aimer bien, care se traduce prin a îi place mult, a ține mult la ceva, la cineva. De exemplu, nous aimons bien notre professeur. ținem mult la profesorul nostru. Ascultați cu multă atenție propozițiile următoare. Urmăriți traducerea în limba română. Elle visite le monument. Ea vizitează monumentul. Elle le visite. Ea îl vizitează. Je cherche ma copine. Eu îmi caut prietena. Je la cherche. Eu o caut. J'aime bien Marie. Țin mult la Maria. Je l'aime bien. Țin mult la el. Vous admirez des photos de Paris. Admirați fotografiile de la Paris. Vous les admirez. Le admirați. Ascultați propozițiile următoare cu multă atenție. J'ai beaucoup de copains. Am mulți prieteni. Je les aime bien. Țin mult la ei. Nous écoutons une belle sonate de Chopin. Nous l'écoutons avec plaisir. Ascultăm o frumoasă sonată de Chopin. O ascultăm cu plăcere. Les artistes de notre opéra sont très doués. Nous les admirons souvent. Artiștii operei noastre sunt foarte talentați. Noi îi admirăm adesea. Voilà les gâteaux. Tu les aimes? Oui, je les aime bien. Iată prăjiturile. Îți plac? Da, îmi plac foarte mult. Le jeu de cet acteur est extraordinaire. Jocul acestui actor este extraordinar. Tout le monde l'admire. Toată lumea îl admiră. În continuare, transformați propozițiile următoare astfel încât complementele să fie înlocuite cu pronumele personale corespunzătoare. Tout le monde adore cet artiste. Toată lumea adoră acest artist. Tout le monde l'adore. Toată lumea îl adoră. Nous regardons les tableaux de Picasso au musée d'art moderne. Privim tablourile lui Picasso la Muzeul de Artă Modernă. Nous les regardons au musée d'art moderne. Le privim la Muzeul de Artă Modernă. Isabelle aime bien sa copine Marie. Isabela ține mult la prietena ei, Maria. Isabelle l'aime bien. Isabela ține mult la ea. Il visite la petite église. Ei vizitează biserica mică. Il la visite. Ei o vizitează. Je n'ai pas les photos. Nu am la mine fotografiile. Je ne les ai pas. Nu le am la mine. Acum vom învăța un verb neregulat nou. Connaître. A cunoaște, a ști. Cu ajutorul propozițiilor următoare, vom ilustra conjugarea acestui verb. Je veux connaître le français. Vreau să știu franceza. Je connais ce peintre. Cunosc acest pictor. Est-ce que tu le connais aussi? Îl cunoști și tu?
Non, mais Paul le connaît bien. Nu, dar Paul îl cunoaște bine. Tout le monde le connaît. Toată lumea îl cunoaște. Nous ne le connaissons pas du tout. Noi nu îl cunoaștem deloc. Vous le connaissez un peu? Voi îl cunoașteți puțin? Ils connaissent tout le monde. Ei cunosc pe toată lumea. Elles, au contraire, elles ne connaissent personne. Ele, dimpotrivă, ele nu cunosc pe nimeni. Expresia Au contraire, dimpotrivă reprezintă o negație. De exemplu, tu l'aimes bien? ții la el? Au contraire, je le déteste. Dimpotrivă, îl detest. Paul aime la musique classique, mais Anne, au contraire, elle aime la musique moderne. Lui Paul îi place muzica clasică, dar Anei, dimpotrivă, îi place muzica modernă. În continuare, completați următoarele propoziții cu cuvintele care lipsesc. El cunoaște foarte bine Parisul. Il, très bien, Paris. Il connaît très bien Paris. Maria, dimpotrivă, nu cunoaște deloc Parisul. Marie, elle ne, pas du tout Paris. Marie, au contraire, elle ne connaît pas du tout Paris. Cunoști pictura românească? La peinture roumaine? Connais-tu la peinture roumaine? O cunosc, dar nu foarte bine. Je la, mais pas très bien. Je la connais, mais pas très bien. Ei cunosc multe monumente din București. Il, beaucoup de monuments. Ils connaissent beaucoup de monuments de Bucarest. Cunoașteți colegii și colegele Mariei? Les copains et les copines? Connaissez-vous les copains et les copines de Marie? Noi cunoaștem pe toată lumea. Nous, tout le monde. Nous connaissons tout le monde. Și prietenii noștri îi cunosc. Nos amis les aussi. Nos amis les connaissent aussi. Nu cunoaștem pe nimeni în Paris. Nous ne, personne à Paris. Nous ne connaissons personne à Paris. Ascultați cu atenție următoarele propoziții și traducerea lor. Nous connaissons cet acteur depuis longtemps. Cunoaștem acest actor de mult timp. Je le connais depuis longtemps. Îl cunosc de mult timp. Depuis quand connais-tu ce copain? De când îl cunoști pe acest coleg? Nous le connaissons depuis un an. Îl cunoaștem de un an. Elles viennent toujours pour longtemps. Ele vin întotdeauna pentru mult timp. Elles le connaissent depuis 3 ans. Ele îl cunosc de 3 ani. Să recapitulăm expresiile noi. Depuis. De. Depuis un an. De un an. Depuis 10 ans. De 10 ani. Depuis longtemps. De multă vreme, de mult. Depuis peu. De puțin timp. Longtemps. De mult, timp îndelungat. Depuis quand? De când? Pour longtemps. Pentru un timp îndelungat.
Pentru a exersa expresiile, completați exercițiul următor. De când îl cunoști pe domnul Duval? Connais-tu Monsieur Duval? Depuis quand connais-tu Monsieur Duval? Îl cunosc de mult. Je le connais. Je le connais depuis longtemps. Ne cunoaștem vecinii de multă vreme. Nous connaissons nos voisins. Nous connaissons nos voisins depuis longtemps. Ei locuiesc la Paris de 2 ani. Ils habitent à Paris. Ils habitent à Paris depuis 2 ans. Paul vrea să fie pictor de foarte multă vreme. Paul veut être peintre. Depuis très longtemps, Paul veut être peintre. Petre cântă la chitară de puțin timp. Pierre joue de la guitare. Pierre joue de la guitare depuis peu. Ea vine pentru mult timp. Elle vient? Elle vient pour longtemps? Nu, nu pentru mult timp. Non pas. Non pas pour longtemps. Ascultați cu atenție următoarele propoziții și urmăriți traducerea în limba română. Tu viens avec nous? Vii cu noi? Viens avec nous. Hai cu noi. Nous regardons le tableau de Renoir. Privim tabloul de Renoir. Regardons le tableau de Renoir. Să privim tabloul de Renoir. Vous écoutez ce pianiste. Voi ascultați acest pianist. Écoutez ce pianiste. Ascultați acest pianist. Tu parles français. Tu vorbești franceză. Parle français. Vorbește franceză. Tu vas à la maison. Tu mergi acasă. Va à la maison. Du-te acasă. Tu joues aux échecs. Tu joci șah. Joue aux échecs. Joacă șah. Tu cherches ton chien. Tu îți cauți câinele. Cherche ton chien. Caută-ți câinele. Tu vas au cinéma. Tu mergi la cinema. Va au cinéma. Du-te la cinema. Transformați propozițiile următoare în propoziții imperative. Tu viens. Tu vii. Viens. Hai. Tu écoutes ta mère. Tu îți asculți mama. Écoute ta mère. Ascultă-ți mama. Nous allons à une exposition de peinture. Noi mergem la o expoziție de pictură. Allons à une exposition de peinture. Să mergem la o expoziție de pictură. Vous venez avec nous, monsieur. Dumneavoastră veniți cu mine, domnule. Venez avec nous, monsieur. Veniți cu noi, domnule. Tu achètes ce tableau. Tu cumperi acest tablou. Achète ce tableau. Cumpără acest tablou. Traduceți propozițiile următoare în limba română. Visitons le musée d'art. Să vizităm muzeul de artă. Depuis quand connais-tu cette actrice? De când cunoști această actriță? Je l'aime bien depuis longtemps. Țin la el de foarte mult timp. Tout le monde connaît les monuments de Paris. Toată lumea cunoaște monumentele Parisului. Viens avec nous. Hai cu noi. Nous connaissons cette église depuis 5 ans.
Cunoaștem această biserică de 5 ani. Préférez-vous la peinture à l'architecture? Preferați pictura arhitecturii? Va à l'église. Du-te la biserică. Am ajuns la ultimul exercițiu al primei părți. Traduceți următoarele propoziții în limba franceză. Noi cunoaștem bine filmele franceze. Nous connaissons bien les films français. Acest actor și această actriță joacă la teatrul nostru. Cet acteur et cette actrice jouent dans notre théâtre. Jocul lor este extraordinar. Leur jeu est extraordinaire. Ne plac foarte mult aceste fotografii cu Parisul. Nous aimons bien ces photos de Paris. Uită-te la acest tablou de Picasso. Regarde ce tableau de Picasso. Tu privești de mult timp monumentele arhitecturii clasice. Tu regardes depuis longtemps ce monument de l'architecture classique. Îți place arta modernă? Est-ce que tu aimes l'art moderne? Nu, dimpotrivă, nu-mi place deloc. Non, au contraire, je ne l'aime pas du tout. Cunosc acest pianist de puțin timp. Je connais ce pianiste depuis peu. Dar voi îl cunoașteți de mult. Mais vous le connaissez depuis longtemps. Lecția 14, partea a doua. Începem cu un exercițiu de lectură. Ascultați cu atenție. Tu connais ces musiciens? Ce sont les pianistes. Ils jouent dans l'orchestre de notre ville. Ils sont très doués et notre orchestre est connu. Ils jouent de la musique classique et moderne, de la musique romantique de Chopin, des sonates et des concerts. Tout le monde vient écouter notre orchestre. Nous l'admirons et nous l'aimons bien. Regarde, ce sont mes copains. Je les connais depuis longtemps. Le plus grand, c'est Pierre. Il est artiste. Il joue du piano et de la guitare. Pierre est toujours sérieux et son jeu est extraordinaire. Paul est aussi artiste, mais il est peintre. Il adore la peinture et l'architecture moderne. J'ai beaucoup de tableaux de Paul dans mon appartement. Son art est compliqué, mais Paul est simple et doux. Je ne suis pas artiste. Au contraire, j'adore le sport. Je joue avant tout au football. Je joue aussi aux cartes et aux échecs. Ce soir, Paul et Pierre viennent jouer. Tu peux venir jouer avec nous. Tu viens? Connais-tu cette actrice? Oui, je la connais très bien. Depuis quand? Depuis 2 ans. Tu l'aimes bien? Je l'adore. Am ajuns la ultimul exercițiu al lecției noastre. Traduceți următoarele propoziții în limba franceză. Copiii noștri cunosc multe jocuri. Nos enfants connaissent beaucoup de jeux. Colegii și colegele copiilor mei se joacă în curte. Les copains et les copines de mes enfants jouent dans la cour. Cunoști muzicienii acestei orchestre? Est-ce que tu connais les musiciens de cet orchestre? Îi cunosc. Toată lumea îi cunoaște. Je les connais. Tout le monde les connaît. Ești bogat?
Dimpotrivă, sunt sărac. Es-tu riche? Non, au contraire, je suis pauvre. Iubesc muzica romantică, mai ales pe Chopin. J'aime bien la musique romantique, surtout de Chopin. De când cânti la pian? Depuis quand joues-tu du piano? Admir această actriță. Ea este foarte talentată, activă și independentă. J'admire cette actrice. Elle est très douée, active et indépendante. Să bem acest vin. Este adus din Franța. Buvons ce vin. Il vient de France. Noi aducem cele mai frumoase tablouri în muzeul nostru. Nous faisons venir les meilleurs tableaux dans notre musée. Să cântăm la chitară. Nous jouons de la guitare. Eu nu joc șah. Acest joc este prea complicat. Je ne joue pas aux échecs. Ce jeu est trop compliqué. De unde provine această artă? D'où vient cet art? Înainte de toate, vreau să vizitez această biserică. Je veux, avant tout, visiter cette église. Priviți această pictură. Regardez cette peinture. Să fotografiem acest monument. Prenons une photo de ce monument. Acesta este un film serios și greu. C'est un film sérieux et difficile. Această artistă este foarte dulce. Cet artiste est trop douce. Limba franceză este ușoară? Le français est facile. De unde sunteți? D'où venez-vous? Din România. De Roumanie. Ei cunosc mai ales engleza. Ils connaissent surtout l'anglais. Fă-ți temele. Fais ton devoir. Fii atentă. Vii? Hai. Écoute. Tu viens? Viens. Priviți, acesta este un meci extraordinar. Regardez, c'est un match extraordinaire. Ele comandă cele mai frumoase rochii de la Paris. Elles font venir les plus belles robes de Paris. Du-te la teatru. Este cea mai bună comedie a acestui sezon. Va au théâtre. C'est la meilleure comédie de cette saison. Cumpărați acest joc. Este foarte simplu. Achète ce jeu. Il est très simple. Ea este drăguță și serioasă. Elle est jolie et sérieuse. Beau vin dulce. Je bois du vin doux. Urmează un exercițiu de pronunție. Ascultați și repetați. Ch. Architecture. Architecte. Échec. 1. Peinture. Peintre. Instrument. I. Pianiste. Artiste. Connaître. Architecture. Architecte. Vienne. Au contraire. Bien. Viens. Bien.